că mergem în Bali. Noi suntem ca prăvădiți, Răzvan și Brighi, și ne place să călătorim. Astăzi vă arătăm toate cazările la care o să stăm în Bali, prețuri, plusuri și minusuri. Hai să le vedeți! Am zburat cu Qatar din București, Doha Denpasar. Problema e că ăștia n-au insula iubirii aici pe ecranul ăsta. De zbor, ce să vă zice, nu-i Wizz, atâta trebuie să știți, și nu numai că nu-i Wizz, top. Adică noi am zburat la economii, tot a fost super ok. Pe lângă faptul că am avut 3 mese pe zborurile astea și din nou la întoarcere o să avem 3 mese incluse, pe lângă asta poți să iei orice, oricând, începând de la băuturi și terminând cu gustări și tot ce trece și crezi că există în avion și îți poate da, te servește. Este pe al doilea zbor. Nu mai au jocul 2048. Doamne. Primul resort la care am venit se numește The Westin Resort and Spa Ubud. Este un hotel mai european, face parte din lanțul Marriott. Nu stai aici? Nu, te aștepta cu sucul de castravete. Da, e ca Sprite-ul ăla, știi? Am vrut Sprite-ul ăla cu de castravete. Nimeni nu l-a cumpărat. Mă las că bem acum că e aici. Noi ne-am luat o cameră cu vedere înspre piscină. La check-in ne-a zis tipa că păi v-am făcut un upgrade la un apartament executiv. Și zice ea, ok, hai că vă arăt ambele camere, vă arăt la cea pe care trebuia să o aveți voi, pe care ați plătit-o, și cea la care v-am făcut eu upgrade. Să vedeți dacă vă place. Și acum să vedeți și voi camera. Da, intrăm în suită. Are aici o kitchenetă, acum am învățat și eu. Are aici o zonă de living cu un dita mai TV-ul. Și asta este dormitorul nostru. Și aici un TV. 2 TV-uri. În zona asta mai avem o zonă de birou, care probabil că o să-mi folosească. Încă o zonă de relaxare. Asta e view din pat către o zonă din asta de jungle. E balconul, avem și un balcon aici. Foarte drăguț. Hai să vedem partea dressing. Ăștia suntem noi. Mama mia. Și asta este baia. Jesus. Apartamentul nostru de acasă, cred că. Așa ceva. Mama mia. Acolo este zona de WC, aici duș. Wow. Mama mia. Ce baie. Wow. Nu mai avem view spre piscină, dar camera e de 10 ori mai faină, adică nu se compară. Mult mai mare, e superbă. O chestie foarte faină care ne place e că e ora 10 și nu-i nimeni la piscina asta infinit. No. Deci aici în Bali există fructul ăsta durian, care e interzis, rău nevoie să-l consumi în resorturi. Se găsește pe stradă, când treci pe lângă fructul ăsta miroase foarte tare. Unii îl știți, ați auzit de el. N-am cumpărat un fruct pentru că nici n-ai voie să intri cu el în resort și să-l încerci, dar aici la hotel aveam înghețată de durian, așa că acum o încercăm. Hai să vedem.
stradă, mirosul pe care l-am simțit e de suc de mașină de gunoi, știți? După ce trece mașina de gunoi și cade sucul ăla pe stradă. Cam ăla e mirosul pe care îl simți. Asta nu e așa puternic, dar tot miroase rău. Zicea că gustul e bun. Ducea ceva dovleac stricat. Serios. Și așa e făinos. Uite. Mi-e frică. Mi-e frică să încerc. Ia, că e groznică. E groznică. Mie nu-mi ducea... Ia, mie îmi ducea ceapă stricată. Ce de rău gustul. Mă pe bulai, mă. Suntem singurii ciudați care mănâncă la 6:30 dimineața. Nu vreau ceva, dar vreau să plecăm repede. Prima noastră experiență cu scooterul, am bucuit din aplicația Grab 2 scutere în același timp și să vedem cum o să fie. Legat de transport, am folosit Grab-ul de cele mai multe ori și scooterul puteți să folosiți acolo, puteți să folosiți și mașină. Noi n-am avut nicio experiență nașpa, toți șoferii au fost super drăguți, toți au rating în aplicație, prețurile au variat în funcție de distanță, dar un drum de 5-10 km undeva la 15-20 de lei, dacă mergeți cu scooterul vă costă 6, 9, 10 lei, deci prețurile sunt foarte mici în materie de transport. Iar o chestie foarte faină la Grab e că nu ai nevoie de număr de telefon de Indonezia, deci puteți să vă activați contul cu WhatsApp. Prețurile sunt un pic mai piperate aici, fiind un hotel internațional și din lanțul Marriott, cam totul e mai spicy. Prețul se justifică în toate serviciile. Așa ca să vă faceți o idee, de exemplu la piscină o doză de cola e 15 lei, un coconut cam 21 de lei, o pizza cam 45 de lei, da. De la primul om la ultimul om pe care l-am întâlnit în resortul ăsta, păi, Doamne, ți-ar pupa și picioarele, sunt foarte, foarte amabili, așa de drăguți și de orice fac pentru tine să te simți bine. Ce e acolo? Ou de dragon din Game of Thrones. E ceapă la miros, dar după aia e dulce. Se numește fructul șarpelui, salat, snake fruit. E interesant. Adică eu personal am niciun minus. Îmi place maxim, aș veni oricând aici. Da, nu prea ai ce minusuri să găsești la hotelul ăsta, are numai plusuri din toate punctele de vedere. Cât am plătit? Am plătit 914 euro pe 4 nopți. Cu mic dejun inclus. Da. La vita e bella. Astăzi plecăm, adică nu plecăm acasă. Ne mutăm doar la alt hotel mai tradițional. Suntem curioși cum o să simțim trecerea asta dintre european și balinez. Și am ales Puriganga Resort and Spa din Sebatu. Este undeva în nord de Ubud și este un hotel de 4 stele. E în inima junglei și e foarte local. Am ales o suită, e o cameră cumva
superioară, să zic așa, cu terasă și e foarte interesant. Prima dată când am ajuns, parcă nu ne simțeam foarte confortabil, tocmai pentru că ușile îs ca la șură, adică pe sub trece aerul, intră chestii, dacă e la fel și la terasă, gen nu e nimic închis hermetic. Acoperișul din paie sau trestie, mă rog, ceva material din ăsta natural. E foarte diferit, dar în același timp foarte fain. Aceasta este camera noastră, foarte tradițională. Deasupra e cu stufă, acoperișul. Avem aici în față un birou. Aici avem terasa. Da, aici am un loc de depozitare. Asta e baia noastră. Baia tradițională combinată cumva cu moderne, așa de piatră totul. Asta e cada noastră care se umple cu flori de obicei. Aici avem un duș care are vedere spre cel de sus. Prima zi, parcă nu ziceam nici eu nimic, nu zicea nici el nimic, nu puteam să spunem că nu ne place, camera e frumoasă și curată, dar ceva nu ne făcea să ne simțim confortabil sau în largul nostru. Da, era și miros așa de baie, trestie, știți, pe care îl ai la țară, așa, foarte interesant, deci o experiență, practic, hotelul ăsta. Atât de tradiționale chestii aici, închidem pe cheia de 2 ori, nu de altceva, dar dacă îi dau un ghiont, îi spartă ușa. Am fost la micul dejun, am fost odată în restaurant și ne-am luat un floating breakfast, foarte frumos, la piscina Infinity pe care o are hotelul. Toate influencerițele când vin în Bali fac floating breakfast. Acum am făcut și noi ca să vedem cum e vibe-ul. Interesant, asta tot numai că astăzi e o zi mai cloudy. Apa nu e foarte caldă, așa că stăm pe marginea piscinii, cu picioarele în apă și încercăm și treaba asta. Și micul ăsta dejun costă 350.000 de rupii din ăștia ai lor, care înseamnă 105 lei. Asta dacă nu ești cazat aici, că poți să vii doar pentru asta, poți să vii aici la hotel. Dacă ești cazat aici, e foarte ieftin. Plătești doar 150.000, 45 de lei. Îți pare super fain, pentru 45 de lei. Obligatoriu să bifați o chestie foarte importantă, se numește flower bath. Adică băile alea care ți le umple de flori și tu stai acolo și miroși flori. Asta e baie de gagici. Dar ce nu fac bărbații pentru neveste? Știi cum se numește procesul de a te curăța de florile astea? Nu. Deflorare. Și ne-a costat o baie de genul de cuplu 350.000, care este 105 lei. Deci aici la Puriganga nu au cafea european sau internațional, au doar cafea balineză și acum cumva ne-am inventat noi una, gen cafeaua lor, abțirul lapte, le amestecăm și punem zahăr și să sperăm că iese ceva gust. Nu chiar bună, adică zici că e ciocolată cu lapte. Am plătit 434 de euro pe 4 nopți aici, cu mic dejun inclus. Plusuri. Mie mi-a plăcut așa ca și vibe ce-ți dădea și oamenii foarte drăgălași, așa voiau să-ți facă orice să-ți facă pe plac și locul îți dă așa un aer cozy, e fain. Și camera mi-a plăcut. Minusuri, mâncarea, adică eu personal nu mi-am, ăsta e minusul meu, nu mi-am găsit ce să mănânc aici. Nici la micul dejun nu ne-a încântat și iar la baie nu mi-a plăcut mie, mirosea ceva. Adică ca și cum Baia nu are geam și asta e un mare minus. Are geam, dar care nu se deschide.
și nu se poate aerisi și are așa un miros ca și cum stătut, de apă stătută. Plusuri la mine, locația. Să știți că sunteți undeva deasupra la Tegalalang, unde sunt rice fields-urile alea foarte șmechere. Foarte aproape am avut parcul de elefanți pe care l-am vizitat și de asemenea foarte aproape avem Tirta Ample, le vedeți în alt video. Ca minusuri, insectele. Faptul că ușile erau ca la șură, tot timpul aveam furnici pe jos, câteodată se mai urcau și în pat. Am găsit și un păianjen, asta nu ne-a plăcut, din păcate a trebuit să le extermin. Dacă vreți să experimentați Bali tradițional, ăsta e un resort pe care puteți să-l alegeți și mi se pare că e la un preț foarte acceptabil. Am ajuns la al 3-lea hotel. Vezi că cred că putu iar asta. Cel de-al 3-lea hotel pe care l-am ales este chiar în centrul Ubudului, se numește Alaya Resort Ubud și un hotel de 5 stele. Haideți să vă arătăm camera de la Alaya. Bun, intrăm în cameră și totul este într-una. Avem aici un pat king, super confortabil pare. Da, aici, chiar aici lângă pat avem baia. Deci pur și simplu aici este dușul, foarte spațios. Aici chiar lângă avem toaleta. Aici avem dulapurile unde să ne punem hainele. Și preferatul meu, safe-ul. Eu mă simt mai bine când am safe, nu de altceva, dar pot să-mi țin chestii în el și să pot să plec din cameră și să nu am grijă asta. Un televizor drăguț, cred că e primul resort în care vedem așa ceva. Avem o cameră cu terasă și vedere la piscină. Foarte bine. E așa un hotel liniar, adică începe undeva de la drum și se duce până în spate, e foarte, foarte lung, adică de la recepție Până la camera până... noastră facem o groază. Da. Ce mi-a plăcut foarte mult aici e mâncarea extraordinară de bună. Și micul dejun așa de bun. Cafeaua, Pentru oamenii care mănâncă cel mai nebalinez în Bali merge către... Unde mergem? La masaj în sfârșit. Și chiloți primim de schi. A fost divin. E atât de frumos. Cel mai bun masaj din viața mea și am făcut în multe locuri. Am plătit 595 de euro pe 3 nopți, cu mic dejun inclus. Plusuri și minusuri la hotelul ăsta. Plusuri, cum zis Brighi, mâncarea, camerele foarte frumoase și curate, poziționarea super bună, adică ești fix în centrul Ubudului. De aici de unde stăm 200 de metri până la Monkey Forest, adică poți să ieși pe stradă și să vezi maimuțele. Ca minusuri, eu nu știu, eu personal nu am. Mini barul gol. Există un spațiu în baie care nu ni se pare că ar fi trebuit să fie o cadă și lipsește. Asta la noi în cameră. Da, nu, chiar e un hotel foarte fain pe care îl recomand. Acolo, cu bine cu noi. Am venit în zona Uluwatu și am ales un hotel drăguț. Se numește Swarga, Padang Padang. Sau cum am zis eu de foarte multe ori, Padang Padang sau chiar Swarga, da, mamă cu Swarga, cât am ținut-o.
E un hotel de 5 stele, însă un pic lasă de dorit la foarte multe capitole, zicem noi, comparând cu prețul pe care l-am plătit, pentru că am plătit chiar mult. E foarte frumos, intrarea e spectaculoasă și zona de lobby și zona de bar și piscina, e wow, de mare, surferii, valurile, e superb, superb. Doar că camera era foarte mică, adică foarte mică, însemnând mult mai mică decât ne așteptam. Noi am avut, pentru prețul pe care l-am plătit și pozele pe care le-am văzut, am avut așteptări foarte înalte. Și să nu înțelegeți că ne-am luat cea mai basic cameră. Oferta noastră am luat cea mai scumpă cameră. Da, se numește Wantilan Suite, Ocean Suite, cu vedere către ocean, deci e un apartament practic, sau în teorie așa ar trebui să fie, apartament. Însă nu știu cum să vă zic, dar cea mai mică cameră din apartamentul nostru e mai mare decât camera pe care o avem aici. Și acasă la cea mai mică cameră, noi nu-i zicem suite. Haideți să vă arătăm camera noastră din Uluwatu. Patul nostru din cameră, care arată foarte fain cu baldachinul ăsta anti-mosquitos. Geamul nostru cu vedere către piscină și ocean. Patul e foarte interesant, din ce am înțeles. Are un aer condiționat și un umidificator, dezumidificator chiar în centrul patului. Asta ce-l vedeți aici și cumva, fiind tot timpul afară, cred că, nu știu, îți reglează temperatura, din ce am înțeles. Avem aici o telecomandă interesantă care se poate controla. Vin. Asta este baia noastră. Dușul frumos. WC-ul, deci îți dai seama că noi putem să stăm aici pe WC sau să facem duș. Nu au cum să vină. Nu au cum să vină. Ce m-am speriat. Uite, sunt grilajele astea care le țin departe. Și în față avem patul ăsta pe care putem să stăm, să ne relaxăm și să vedem apusul. Și chiar în față avem piscina noastră. Când am venit, erau niște pete pe lenjeria de pat. Adică se vedea că lenjeria de pat era călcată și nouă nu părea gen că o dormit cineva înainte în ea. Nu ieri. Pe scurt, o schimbat-o de 4 ori. 4 ori părea scoasă din țiplă, în sensul că încă avea dungile alea de stat în folie, știi? Săraci, cred că s-a dus la cumpărat altea. Deci, ăștia spre prevenție. În fine. Nu mai avem pete pe cearceaf! Nu vine să cred! Per total, hotelul e drăguț, chiar foarte frumos, în afară de cameră. Camera pe noi nu ne-a mulțumit, dar nu pentru că nu e frumoasă, e foarte frumoasă. Și iarăși ce ne-a dezamăgit aici este personalul, cam cel mai nașpa personal pe care l-am întâlnit de când suntem aici. Oameni așa, nu știu, parcă fără cheie, parcă... Tirit, așa, zici că sunt român, la origini, sau cel puțin a fost în România și a stat 2-3 ani pe acolo. Micul dejun e semi-bufet, adică ai un bufet, dar ai și meniu à la carte. Doamne, dar stai acolo dimineața și nu mai vine cineva să-ți ia comanda aia. Că i-am zis la un moment dat la Manu că ar trebui să sune din cameră și să anunțe ce vrem să mâncăm până venim aici, poate e gata. Pentru că stai câte, nu știu, 40 de minute să-ți aducă o omletă. Hai să fim serios. Cam atâta s-a putut de 50 de lei, o pizza mega mititică, adică Atâția cartofi, un bol de... cât o palmă. Hotelul are numele plajei unde s-a făcut filmul ăla cu Julia Roberts. Dumnezeu să-l ierte, că e foarte de mult și plictisitor probabil, nu l-am văzut. Prețurile sunt exagerate, adică... De exemplu, un cocktail costă 70 de lei sau chiar mai mult de 70 de lei. Un cocktail, o cupă de înghețată e 30 de lei, un glob, adică... What the fuck? Mâncăm noi pizza nașpa și voi puteți să evitați locul ăsta și să mergeți în locuri mai faine.
Prețul. Ca să înțelegeți de ce suntem poate așa de dezamăgiți. Pe 4 nopți aici, 5 zile, am plătit 1366 de euro. Deci vine aproximativ 1700 de lei pe noapte, cu mic dejun. Cu siguranță cel mai scump hotel la care am stat noi ever. Per total, hotelul e foarte fain. Are foarte multe părți bune, dar are și câteva nașpa. Zborul l-am avut cu Qatar, tot așa a rezolvat de Oana, mulțumim Oana, aici, dacă vreți, Super Travel Consultant, adică cumva ne-au rezolvat toate locurile astea la prețuri mult mai ok, pentru că le-au luat din sistemul lor și de asemenea chiar și biletele de avion le-au luat mai ieftine undeva cu câteva sute de euro, pentru că le-a luat business to business, adică, mulțumim Oana. Și costuri, mi-au costat biletele pentru 2 persoane dus întors 2300 de euro. Și să știți că în banii ăștia intră și bagajele de 30 de kg pentru fiecare, intră alegerea locurilor, tot, check-in, mâncare, tot, deci nu trebuie să vă faceți griji de alte detalii. Astea sunt costurile care țin de zbor și de cazare, dar țineți cont că am stat aproape 3 săptămâni aici, deci... Da, și am ales hoteluri de top. Deci vă super mulțumim că v-ați uitat la acest vlog, sperăm că v-a fost de ajutor și că v-am făcut poftă să veniți în Bali. E superb. Ne-ar ajuta super mult dacă ne-ați dat acolo un like, v-ați și abonat la canalul nostru și dacă aveți prieteni care vor să meargă în Bali și caută cazări sau alte informații, trimiteți-le clipul ăsta. Pa! Și nu uitați, mai urmează niște vloguri de aici cu toate aventurile pe care le-am făcut, toate locurile pe care le-am bifat și unde am mâncat și n-am făcut Bali Belly!